Bună seara, telespectatori, eu sunt Cristi. Hai să jucăm Skyblock singuri. Ce faci, Alex? Bună. Ce faci, mă, Alex? Bine. Poți să nu uiți pe Alex, că vine prima mapa mea, nu mă? Da, normal. Vin și eu. Da, am fost la... Cum zic, acum, Alex, mergem altă insulă. Da. Nu știu când să terminăm episodul. Eu vreau să ajung la undeva unde portal, dar acolo va să fie finalul. Și finalul, ce mai final. Cum să zic, dacă îmi apare mapă nouă la... Nu mă? Bă, du-te la vrășitoare, că am făcut eu drum. Bă, putem să avem și căței și pisici. Și dai grijă de ei. Pis. Gata, pistea ca lucrunti. Au, 5 chest. Bă, avea să mă uite eu primul un chest. Ai grijă, capcane! Ah, ok. 5 chest. De-te! Ești mie că împărțim și astea, da? Mă las pe mine și eu? Hai temene. Ia vină în chestul celălalt. Bun. Gata, bă! De cât ai avut la tine? Un stec ai avut? Bă! Împărțim acasă, da? Am luat toate. Că știi cât de asta am? Am 12. Poate împărțim ca lumea. Ajută-l la cop. De gol. Vedem cum spalgi. Bă, numai infinit găsim. Ai, mă, cu tot. Nu mă spalge, gata, nu mă spalge. De ce aici? Bă, ai stricat tu ceva aici. De ce nu mă merge asta? Uriu! Bă! Ia-ța! Facem noi ceva. Pentru zombară. Uite-te, mă! Da? Da. Uite o peșteră! Ia și restul. De unde? De asta mergea. Uite, mă! De aia mergea, mă! Ai, bă! Deci facem ca el. Nu mai am loc, ia tu restul, nu ăla de aici. Ok, hai să plecăm. Ce e aici? Schelet. Ok. Bun. Hai, Alex. E lemnul de aici. Care lemn? De unde? Lemnul ăsta, copacul. Oi, bă, să-mi bag tot copacul ăsta! Mamă! Ia stai, că am o idee. Bă, da, abonații mei se supără dacă continuăm noi mapa? Nu cred. Mă duc, hai mă, plecăm. Iurea! Ce ai, mamă, ce acolo, bă, Alex? Ai venit acasă? Da. Vino cu Alex, vino. Împărțesc eu itemele, da? Da. Lasă. Gata, 32. Ia-ți. Ai luat? Eu să iau. Săgețile din chest.
împărțesc astea albastre. Așa. Ia-ți astea albastre de jos. Mai am niște portocalii. Ia-ți și pe alea și atât aveam. Nu sunt. Ce nu sunt? Săgețile portocalii. Jos. Alex! Da. Și ți-am uitat, vin încoace. Unde sunt eu? Am uitat să împărțesc berele de aur. Ia-ți. E aici. Bă, vin încoace, e aici. În spate. Ce să fie? Vin încoace. Alex. Vin încoace, dau melele de gol. În chestul ăsta. Hai să cavăm până aici. Ok. Cabul stă la loc. Chestia aia care făcea capcana. Care apăsai pe apă și Poftim. trăgea. Bă. Unde crezi că vin zombie? Nu știu, asta chiar nu știu. Eu cred, uite, vin acolo. Pe acolo sunt văzitoarele, pe acolo vin. Sau slime-urile. Da. Bă, după aia când mă fac alt episod din Skyblock, nu? Da. Unde mă mergem? Ce loc? Păi hai să facem capcana unde... Bă, nu mai mă duc până acolo, fac aici capcana. Fă-ți, unde vrei. Bă, m-a ajuns și pe mine. Continuăm și noi drumul. Alex. A? Hai să continuăm și noi drumul. Pune aici 3. Alții. Aici. Uite aici. Și fii și restul. Hai mai rog. Ai restul. A? Da, am restul. Da. Dar nu merge cu. Pune și tu cablu. Uite unde sunt. Alex! Da, Cristi. Uite unde sunt ăștia! Sus! Un Creeper! E sus! Hai să zici? Băi, Creeper sus acolo!
Uite-l! Dă-mi Marc. N-am săgeți.